E un mesaj destul de greu, trebuie să recunosc, și pentru mine. Să îl pregătesc n-a fost atât de greu, dar să-l prezint este destul de greu pentru că nu este un mesaj triumfalist, dacă vreți. Nu că am face noi doar lucruri triumfaliste, dar nu este un mesaj triumfalist. Însă cred, așa cum spunea și Emi, că Dumnezeu ne echipează, vrea să echipeze biserica cu toată învățătura, cu toată Scriptura. Amin? Și atunci când vrem să înțelegem dragostea lui Dumnezeu, nu putem înțelege dragostea lui Dumnezeu dacă nu înțelegem și starea păcătoasă a omului. Și nu are niciun sens pentru noi. Dacă nu încadrăm dragostea lui Dumnezeu în această viziune largă asupra creștinismului, o să ajungem să credem că Dumnezeu îi doar o entitate spirituală care e mereu la dispoziția noastră, gata să-mi aprobe comportamentul, gata să-mi valideze trăirea și propriile convingeri. Noi am fost creați după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. De multe ori, în schimb, ne-l imaginăm pe Dumnezeu după chipul și asemănarea noastră. Așadar, un om după inima omului. E titlul mesajului de astăzi, pentru că astăzi aș vrea să vorbesc un pic despre Saul. Saul, care a fost primul rege al regatului lui Israel. Dacă ne uităm la David, pentru că acolo ne-a dus gândul prima dată, dacă ne uităm la David pentru exemplu pozitiv, atunci cred că este necesar, ocazional, să ne uităm și la Saul pentru exemplul negativ, dacă vreți, sau pentru contraexemplul pe care el îl reprezintă. Saul e un antierou, un contraexemplu. Problema este că îl găsim pe Saul uneori în fiecare din noi. Mesajul de azi s-ar fi putut intitula foarte bine Un om după inima lui Dumnezeu și să vorbesc despre David. Dar ne uităm azi la Saul pentru că nu suntem scutiți de tentațiile și pericolele pe care le-au amenințat și, din păcate, l-au subjugat pe Saul. E o atenționare cumva pentru noi toți și vreau să mă credeți că e o atenționare în primul rând pentru mine, pentru că parcurgând citirea Bibliei și ajungând la cartea 1 Samuel, mi-a răsunat foarte mult, m-a răscolit foarte mult episodul acesta care se întinde pe vreo 20 și ceva de capitole în care e surprinsă domnia lui Saul și toată evoluția și involuția lui, dacă vreți. Deci m-am uitat în primul rând la mine, în urechile mele a răsunat această scriptură și pentru mine a vorbit Dumnezeu atunci când parcurgeam Biblia. Și aș vrea să extragem 3 învățături din viața lui Saul pe care să nu le facem. Da? Sau să facem contrariu, sau să facem ceea ce este pozitiv în aceste învățături. Și aș vrea să citim, e un text un pic mai lung, dar înainte să ne uităm la cele 3 învățături, aș vrea să parcurgem textul din 1 Samuel, capitolul 15, de la versetul 9 până la 26 inclusiv. O să parcurgem repede, citesc din Dumitru Cornilescu. Dar Saul și poporul au cruțat pe Agag și oile cele mai bune, boii cei mai buni, vitele grase, miei grași și tot ce era mai bun. N-a vrut să le nimicească cu desăvârșire și au nimicit numai tot ce era prost și nebăgat în seamă. Domnul a vorbit lui Samuel și a zis: îmi pare rău că am pus pe Saul împărat, că se abate de la mine și nu păzește cuvintele mele. Samuel s-a mâhnit și toată noaptea a strigat către Domnul. S-a sculat dis de dimineață ca să se ducă înaintea lui Saul și au venit și i-au spus: Saul s-a dus la Carmel și iată că și-a înălțat un semn de biruință, un monument, dacă vreți. Apoi s-a întors și trecând mai departe s-a coborât la Gilgal. Samuel s-a dus la Saul
Și Saul i-a zis, fi binecuvântat de Domnul, am păzit cuvântul Domnului. Samuel a zis, ce înseamnă behăitul acesta de oi care ajunge la urechile mele și mugetul acesta de boi pe care îl aud? Saul a răspuns, le-au adus de la amaleciți pentru că poporul a cruțat oile cele mai bune și boii cei mai buni ca să-i jertfească Domnului Dumnezeului tău. Iar pe celelalte le-am nimicit cu desăvârșire. Samuel a zis lui Saul, stai și îți voi spune ce mi-a zis Domnul astă noapte. Și Saul i-a zis, vorbește. Samuel a zis, când erai mic în ochii tăi, n-ai ajuns tu căpetenia seminților lui Israel și nu te-a uns Domnul ca să fii împărat peste Israel? Domnul te trimisese zicând, du-te și nimicește cu desăvârșire pe păcătoșii aceia pe amaleciți, războiește cu ei până îi vei nimici. Pentru ce ne-ai ascultat glasul Domnului? Pentru ce te-ai aruncat asupra prăzii și ai făcut ce este rău înaintea Domnului? Saul a răspuns lui Samuel, am ascultat glasul Domnului și m-am dus în calea pe care mă trimitea Domnul. Am adus pe Agag, împăratul lui Amalek, și am nimicit cu desăvârșire pe amaleciți. Dar poporul a luat din pradă oi și boi ca pârgă din ceea ce trebuia nimicit cu desăvârșire, ca să le jertfească Domnului, Dumnezeului tău, la Gilgal. Samuel a zis, îi plac Domnului mai mult arderile de tot și jertfele decât ascultarea de glasul Domnului? Ascultarea face mai mult decât jertfele și păzirea cuvântului său face mai mult decât grăsimea berbecilor. Căci neascultarea este tot atât de vinovată ca ghicirea și împotrivirea nu este mai puțin vinovată decât închinarea la idoli și terafimi. Fiindcă ai lepădat cuvântul Domnului, te leapădă și el ca împărat. Atunci Saul a zis lui Samuel, am păcătuit căci am călcat porunca Domnului și n-am ascultat cuvintele tale. Mă temeam de popor și am ascultat glasul. Acum te rog, iartă-mi păcatul, întoarce-te cu mine ca să mă închin până la pământ înaintea Domnului. Samuel a zis lui Saul, nu mă voi întoarce cu tine, fiindcă ai lepădat cuvântul Domnului și Domnul te leapădă ca să nu mai fii împărat peste Israel. Acesta este cuvântul Domnului și de aici învățătura de astăzi. Și am zis că vrem să extragem 3 învățături din viața, din experiența lui Saul. Și primul lucru pe care, la care aș vrea să ne gândim, pe care aș vrea să-l privim, este faptul că ascultarea vine înaintea închinării. Ascultarea este înainte de închinare. Ascultare înainte de închinare. Primul test la care Saul cade este testul ascultării. Israel nu mai avusese regi până la Saul. Se termina, adică era epoca judecătorilor, Samuel însuși era judecător și profet în Israel, copiii lui au crescut, se pare că nu călcau pe urmele tatălui lor, poporul vede asta, intră în fibrilații, se temeau că nu cumva să nu rămână să fie neconduși. Vedeți seama cam câtă puțină încredere aveau în Dumnezeu dacă se temeau că nu cumva să rămână să nu-i conducă cineva. Și-au cerut un rege. Și Dumnezeu acceptă, cu toate că e îndurerat. Îi spune lui Samuel că și Samuel suferea și a dat seama că și-a dat seama ce urâtă cerere are poporul și spune Dumnezeu lui Samuel, Samuel, nu pe tine te-au negat, nu pe tine te-au abandonat, pe mine mă abandonează cerând un rege. Cu toate astea Dumnezeu acceptă să le dea un rege și astfel alege un băiat, un tânăr frumos, spune Biblia, din seminția lui Beniamin, mai înalt cu un cap decât toți bărbații din Israel, și astfel Saul ajunge primul rege al regatului lui Israel. Atunci erau toate semințiile împreună. Asta este istoria și atunci când Dumnezeu îl avertizează sau le trage semnale de alarmă poporului că a cerut un rege, ce înseamnă asta și ce înseamnă tot ce va urma, este și o promisiune, este și un lucru, sunt și lucrurile bune pe care Dumnezeu le spune. Și spune în 1 Samuel 12:14, dacă vă veți teme de Domnul și îi veți sluji, dacă veți asculta
de glasul său și nu vă veți răzvrăti împotriva poruncii Domnului, îl veți urma pe Domnul Dumnezeul vostru, atât voi, cât și regele care a fost pus să domnească peste voi. Câteva zile mai încolo, Saul se află la Gilgal, îl trimisese Samuel și a spus, du-te la Gilgal, așteaptă, începea război cu filistenii, așteaptă-mă acolo 7 zile, vin să aduc jertfele și apoi să mergeți la război. Și în 1 Samuel 13:9, Saul așteaptă cât așteaptă, dar văzând că Samuel nu mai vine, improvizează. Pune de la el. Îi dă o mână de ajutor lui Dumnezeu și aduce el jertfele, cu toate că nu avea voie să facă lucrul ăsta. Este primul eveniment, primul moment al neascultării lui Saul. Știa că nu avea voie să facă lucrul ăsta, dar oamenii au început să se teamă de filisteni, să plece de lângă el și văzând că Samuel nu mai vine, a zis, ok, aduceți aici jertfele pentru că eu o să le jertfesc. Era o neascultare, un gest de rebeliune directă împotriva lui Dumnezeu, împotriva poruncii lui Dumnezeu, un gest de neascultare. Războiul cu amaleciții, următorul episod, care este de fapt, și acesta este de fapt evenimentul definitoriu pentru restul domniei lui Saul. În 1 Samuel 15:3 spune, du-te deci și atacă-i pe amaleciți, în același capitol din care am citit, doar cu câteva versete mai înainte, du-te deci și atacă-i pe amaleciți, dă spre nimicire tot ce le aparține, nu-i cruța, ci dă la moarte bărbații și femeile, copiii și sugarii, vitele și oile, cămile și măgarii. Pare foarte ciudat. Pentru societatea umanistă în care trăim astăzi, lucrul ăsta pare un pogrom, pare un holocaust, dacă vreți. Dar dacă stăm să ne uităm la istorie și la ce s-a întâmplat în acea vreme, vom vedea în amaleciți un popor deosebit de rău, extrem de rău. Și această exterminare a amaleciților ar fi trebuit să fie un act de justiție divină. Să înțelegem bine, ar fi trebuit să fie un act de justiție divină. Ce a făcut Saul, în schimb? L-a scăpat pe Agag, pe împăratul lor, și a scăpat, am citit, oamenii lui, a dat vina pe oameni, au salvat cele mai bune oi, cei mai buni boi, cele mai bune vite, cu toate că Dumnezeu specifică foarte clar să radă tot, să distrugă tot. Și dintr-un act de justiție divină pe care Saul ar fi trebuit să-l facă, se transformă într-o manifestare de imperialism, într-o manifestare de cruzime la adresa unui popor, la fel cum făceau toate popoarele din acea vreme, inclusiv amaleciții. Ce a făcut Israelul împreună cu Saul în frunte cu amaleciții n-au făcut decât să devină exact ca amaleciții. Și Dumnezeu nu voia asta. Dumnezeu a cerut ascultare pentru că voia să intervină cu un gest de justiție divină în istoria acelor vremuri. Prin modalitatea pe care o adoptă Saul, îl transformă pe evrei exact în oamenii pe care Dumnezeu a spus să-i extermine. Și Samuel vine la Saul și îl întreabă, îi plac Domnului mai mult arderile de tot și jertfele decât ascultarea de glasul Domnului? Pentru că Saul a zis, am salvat cele mai bune oi, cele mai bune vite, cei mai buni boi, ca să-i aducem Domnului, să-i jertfim Domnului, Dumnezeului tău. Nici măcar n-a zis Domnului Dumnezeului meu, Domnului Dumnezeului nostru, Domnului Dumnezeului tău.
Ascultarea face mai mult decât jertfele și păzirea cuvântului său face mai mult decât grăsimea berbecilor. Când Dumnezeu îți poruncește ceva, este pentru sănătatea ta. E pentru sănătatea ta mentală, este pentru sănătatea ta spirituală, este pentru sănătatea ta emoțională, este inclusiv pentru sănătatea ta fizică, integritatea ta fizică. Așa că ai face bine să-L asculți pe Dumnezeu. Neascultarea te transformă în omul care se răzvrătește împotriva lui Dumnezeu și intri în această spirală a neascultării și încet ale îndepărtării de Dumnezeu. Ascultarea produce în noi credință. Așa că nu înlocui ascultarea nici măcar cu închinare. Nu înlocui ascultarea nici măcar cu religiozitate. Nu înlocui ascultarea cu fapte bune. Dacă faci asta, te paște un pericol, mă paște un pericol și mai mare. Deci ascultarea este mai mare decât închinarea, este înaintea închinării. Pericolul care ne paște atunci când nu ascultăm este pericolul autoamăgirii. A doua lecție pe care aș vrea să o învățăm din viața lui Saul. Pericolul autoamăgirii. Ascultarea înaintea închinării, pericolul autoamăgirii. Și cred că aici este cheia lepădării, a pierzării lui Saul. Sunt mulți oameni care ignoră ascultarea de Dumnezeu. Prin răzvrătirea noastră, prin păcat, prin a face așa cum vrem noi, în toate situațiile astea arătăm neascultare față de Dumnezeu. Totuși, în cele mai multe situații, neascultarea este urmată de conștientizarea păcatului. Vi s-a întâmplat? Ați păcătuit? Nu l-ați ascultat pe Dumnezeu? Ce ați făcut? Pasul următor. Da, Doamne, îmi dau seama că am greșit, îmi pare rău. Conștientizarea păcatului care este urmat de pocăință. David, atunci când este confruntat pentru păcate mult mai mari, este confruntat pentru curvie. Și mai mult decât curvie este confruntat pentru instigare la crimă și crimă cu premeditare. David, în momentul în care este confruntat de profetul Natan, recunoaște vina instantaneu. Recunoaște greșeala pe care a făcut-o, greșelile în lanț, dacă vreți, pe care le-a făcut. Și regretul lui este sincer, pocăința sa este reală. În cazul lui Saul e cu tot altceva. Samuel s-a dus la Saul, acum doar spicuiesc din ce am citit ceva. Samuel s-a dus la Saul și Saul i-a zis: fii binecuvântat de Domnul. Saul îi spune lui Samuel: fii binecuvântat de Domnul, am păzit cuvântul Domnului. Cea mai bună apărare e atacul. Știa probabil că că vine Samuel și îi va sublinia erorile și neascultarea pe care a făcut-o. Am păzit cuvântul Domnului. Saul a răspuns: le-au adus de la amaleciți pentru că poporul a cruțat oile cele mai bune și boii cei mai buni ca să-i jertfească Domnului Dumnezeului tău, iar pe celelalte le-am nimicit cu desăvârșire. Am ascultat aproape tot. Samuel îl întreabă: pentru ce n-ai ascultat glasul Domnului? Pentru ce te-ai aruncat asupra prăzii și ai făcut ce este rău înaintea Domnului? Saul a răspuns lui Samuel: am ascultat glasul Domnului și m-am dus în calea pe care mă trimitea Domnul. Asta spune Saul după ce îl confruntă Samuel de câteva ori. Am adus însă pe Agag, împăratul lui Amalek, și am nimicit cu desăvârșire pe amaleciți, dar poporul a luat din pradă oi și boi ca pârgă din ceea ce trebuia nimicit cu desăvârșire, ca să le jertfească Domnului Dumnezeului tău la Gilgal. De fiecare dată când este confruntat, Saul susține că a făcut voia Domnului. Chiar și atunci când admite că a greșit, am citit versetul 24 din capitolul 15, chiar și atunci când admite că a greșit, îi pare rău doar pentru că a fost prins.
Îi pare rău de consecințe, nu-i pare rău de ceea ce a făcut. Îl deranjează consecințele. Nu se pocăiește cu sinceritate de neascultarea lui. Saul persistă în autoamăgire. Se amăgește singur că în tot ce face, face voia Domnului. Pericolul autoamăgirii este imens. Autoamăgirea lucrează mână în mână cu religiozitatea ca să jertfească, ca să aducă jertfe Domnului Dumnezeului lui Samuel. Atunci când faci o parte, 80-90% voia Domnului, dar restul îi aportul tău, capacitățile tale, ideile tale, inițiativa ta de a îmbunătăți planul lui Dumnezeu, doar jertfele au fost aduse, nu? Cu 2 capitole mai înainte. Dumnezeu aștepta jertfele au fost aduse, doar că n-au fost aduse de cine trebuie și când trebuie. Amaleciții și animalele au fost omorâți. Nu toți, dar au fost omorâți câțiva. Atunci când pui tu un 2%, un 5%, un 10%, atunci riști foarte mult să te amăgești singur. Uneori autoamăgirea vine din mândrie. Obadia 1:3 spune: mândria inimii tale te-a dus în rătăcire. Alteori vine din iluzia perfecțiune și uneori a unor teologii greșite, strâmbe. Venim mai aproape, Noul Testament, 1 Ioan 1:8. Dacă zicem că nu avem păcat, ne amăgim singuri și adevărul nu este în noi. Pentru Saul, autoamăgirea asta, îndrăznesc să spun că a fost un mix de mândrie și teamă de oameni. S-a temut de oameni mereu. Inclusiv atunci când, în episodul în care își pune în pericol oștirea, omul ăsta așa de mult spiralează această îndepărtare de Dumnezeu. Îi oprește să mănânce. Până nu vor cuceri, îi oprește tot poporul să mănânce. Și Ionatan, fiul lui, nu știa, n-a fost în tabără, nu știa despre acest rezultat, despre această poruncă. Și trec printr-o pădure, printr-o poiană undeva și dau de miere și Ionatan își încinge toiagul în miere și gustă și spune Biblia că i s-a luminat fața, i s-a luminat ochii, că a primit lumină în ochi. Și când aude Saul, este în stare să-l sacrifice pe fiul lui. De la alții cere ascultare, dar el nu se vedea pe el că este în neascultare continuă. Dar la presiunea oamenilor, Ionatan, din fericire, a fost scăpat. Tot timpul Saul dă cumva vina pe altcineva. Tim Keller, un autor și un predicator pe care îl stimez foarte mult, spune: autoamăgirea nu este cel mai rău lucru pe care îl facem, dar autoamăgirea este motivul pentru care facem cele mai rele lucruri. Nu e cel mai rău lucru să ne autoamăgim, dar din cauza autoamăgirii facem niște lucruri nasoale. Autoamăgirea este să știu ceva pe un anumit nivel, dar să-mi reprim acea cunoaștere pe un alt nivel pentru că pur și simplu nu vreau să știu acel lucru. Nu vreau să acționez în conformitate cu lucru pe care îl știu. Și acum un exemplu foarte banal. Pe un nivel, e exemplu personal, da? Pe un nivel, știu că dulciurile sunt nesănătoase și că îngrașă. Dar pe un alt nivel, mă prefac că nu știu că dulciurile sunt nesănătoase și că îngrașă. Pentru că nu vreau să iau deciziile potrivite care sunt în concordanță cu acest adevăr. Așa că îmi spun creierului: tu habar n-ai că dulciurile sunt nesănătoase și că îngrașă, pentru ca eu să pot mânca dulciuri în continuare când vreau și cât vreau. Are sens ce înseamnă autoamăgirea? Are sens că Saul se duce
foarte mult în direcția asta autoamăgirii, când îl vede pe Saul, îi spune, am făcut voia Domnului. Nici măcar n-așteaptă să-i spună Saul ceva. Un alt lucru care cred că cu care tot exemplu personal, ca să nu mă acuzați că arăt cu degetul. Cum? Fără dulciuri de data asta. E un exemplu mai greu. Bârfa. Atunci când o spunem noi, pare că e justificabilă. Pare că avem toate punctele de vedere asupra ei și că suntem justificați să zicem niște lucruri despre anumite persoane. Ne spunem, ne mințim că nu-i chiar bârfă, că nu-i chiar așa greșit. Dar atunci când auzim pe altcineva că bârfește o persoană care ne e dragă, care ne e apropiată, atunci înțelegem dimensiunea reală a bârfei și luăm atitudinea corectă împotriva ei. Înțelegeți autoamăgirea? Autoamăgirea a amplificat și a pecetluit, dacă vreți, păcatul neascultării lui Saul. Dacă Saul venea înaintea Domnului, când l-a abordat Samuel, dacă el spunea, Doamne, îmi pare rău, m-a luat valul, nu știu, am vrut să fac și eu ceva, am vrut să... Nu m-am gândit, știu, Doamne, că mi-ai dat porunca asta. Dacă ar fi spus lucrul ăsta și ar fi rămas acolo în pocăință, n-ar fi spus Domnul în versetul 13 din capitolul 13. Ai lucrat ca un nebun și n-ai păzit porunca pe care ți-o dăduse Domnul, Dumnezeul tău. Domnul ar fi întărit pe vecie domnia ta peste Israel. Cât de trist, ha? Cât de trist. Faptul că n-a știut momentul să recunoască că a greșit, ci a mers, a perseverat în această autoamăgire. Ascultarea vine înaintea închinării, pentru că ne paște pericolul autoamăgirii. Și ultima lecție, dacă vreți, începutul nu îți garantează sfârșitul. Începutul nu îți garantează sfârșitul. Saul începe bine. Se simte nevrednic și umil, e un om modest. Atunci când Samuel adună Israelul ca să aleagă regele și sorții cad pe Beniamin, pe casa tatălui său, Chiș, pe seminție, pe familie, pe tot și ajunge la Saul, nici măcar nu era acolo în față cu familia lui să vadă rezultatul, cu toate că știa că Dumnezeu l-a ales. Se ascundea printre bagaje, se ascundea printre calabalăcuri. Poate că se simțea nevrednic, dar Dumnezeu îl ia de acolo. Arată îndurare Saul către cei care i s-au opus la începutul domniei. Atunci când a fost instaurat rege, au fost unii care l-au contestat. Iar după prima victorie asupra amoniților, sunt unii care spun, cine l-a contestat pe Saul, să-i aducem aici să-i omorâm. Și Saul spune, nu, astăzi Domnul ne-a dat o victorie, astăzi nu moare nimeni. Se vedea transformarea din el. Saul a fost profet. Duhul Domnului a venit peste el și a profețit de nenumărate ori, inclusiv când îl urmărea pe David ca să-l omoare. Lupta vitejește și cu curaj. Dar cumva alunecă în spirala asta care îl va face pe Saul înfometat după putere și un tiran abuzator. Își amenință fiul, cum am văzut, pe Ionatan și urmărește constant să-l omoare pe David. De pe la capitolul 18 până la capitolul 31 din 1 Samuel e o luptă de Tom și Jerry, efectiv. Deci mereu
îl urmărea pe David să îl omoare, pentru că simțea un pericol constant. N-a înțeles planul lui Dumnezeu cu nimic. Și Samuel îi spune în versetul 17 din capitolul 15, când erai mic în ochii tăi, n-ai ajuns tu căpetenia seminților lui Israel și nu te-a uns Domnul ca să fii împărat peste Israel? Dumnezeu îl înalță pe Saul. Dar Saul vrea să se înalțe singur. Saul vrea să se înalțe singur. 1 Samuel 15:12 s-a sculat dimineața ca să-l întâlnească pe Saul, însă i s-a spus Samuel. Saul a plecat la Carmel și și-a ridicat un monument. Da, asta este un semn de biruință. Și-a ridicat un monument în noua traducere. Apoi s-a întors și a continuat și s-a dus la Gilgal. Saul vrea să se înalțe. Nu-i ajunge că îl înalță Dumnezeu. Luca 14:11 spune căci oricine se înalță pe sine va fi smerit și oricine se smerește va fi înălțat. Căderea lui Saul, deși foarte tristă, este foarte previzibilă. A fost foarte previzibilă. Eclesiastul 7 spune, mai bine este sfârșitul unui lucru decât începutul lui. Umblarea cu Domnul Isus este o viață trăită în ascultare, este o aventură a statorniciei și a încrederii în El ca mântuitor și Domn suveran. Umblarea cu Domnul Isus e un semn de statornicie de la început până la sfârșit. Iar atunci când piciorul alunecă, ca să fiu capabil să înțeleg că sunt singur responsabil. Atunci când piciorul meu a alunecat, trebuie să fiu singur responsabil, că nu e nimeni altcineva vinovat pentru alunecarea mea. Dar că tăticul meu așteaptă cu brațele deschise să-i spun sincer că îmi pare rău. În Matei 24, când Domnul Iisus vorbește de zilele de pe urmă, spune în versetul 13, dar cine va răbda până la sfârșit va fi mântuit. Umblarea cu Domnul nu e o promenadă pe malul mării, pe o briză și o temperatură optime. Suntem în sezonul de vară, unii au fost în concediu, alții urmează să meargă și faină o plimbare pe malul mării. Umblarea cu Domnul nu-i tot timpul, dacă vreți, nu-i tot timpul o umblare, o promenadă de asta. E mai degrabă un drum destul de sinuos, cu urcușuri, cu coborâșuri. Vedem asta. Dar e cea mai minunată experiență pe care un om poate să aibă în întreaga lui viață. Nu există o experiență mai minunată decât să umbli cu Domnul Isus zi de zi de zi până la sfârșitul vieții. Și îmi doresc să-mi duc această umblare cu El și vă doresc și vouă să duceți această umblare în credincioșie până la capăt. 2 Timotei spune, m-am luptat lupta cea bună și mi-am sfârșit alergarea, am păzit credința. Am ajuns la concluzii, deci ascultarea mai bună decât închinarea, pentru că ne paște pericolul autoamăgirii, iar începutul nu garantează sfârșitul. Omul după inima omului, cum v-ați dat deja seama, este omul care dorește cu orice preț să aibă o imagine bună despre el. Nu acceptă că a greșit. Pentru că vrea să-și facă, de asta e după inima omului, vrea să-și facă întotdeauna pofta inimii, satisfacția inimii, ceea ce îl mână pe el din dorințele inimii lui, nu din dorința lui Dumnezeu pentru viața lui. Omul după inima omului este omul care se folosește de Dumnezeu ca să-și atingă scopul și agenda personală. Este omul care are o aparență de spiritualitate, dacă vreți, dar în centrul vieții sale nu se află Dumnezeu, ci propriile dorințe sau interese. Este de multe ori omul religios care se ascunde în spatele religiozității sale. Cred că problema cea mai mare a lui Saul a fost neascultarea. Neascultarea. Constant Dumnezeu prin Samuel îi arată calea pe care să meargă și constant
Saul refuză să asculte voia Domnului. Neascultarea duce la necredință. Dar unul din motivele pentru care suntem de cele mai multe ori Saul, deși ne-ar plăcea să fim David, și care stă la baza acestor comportamente saulistice, am scris aici, este obsesia pe care o avem de a răspunde mereu și de cele mai multe ori inconștient la întrebarea de ce. Vrem să ne răspundem mereu la întrebarea de ce. De ce să-l aștept pe Samuel? De ce să-l aștept pe Samuel? De ce nu pot face eu jertfele pe care le face preotul sau profetul? Religiozitate. De ce să omorâm toate animalele? Sunt unele exemplare foarte frumoase. De ce să nu le cruțăm? O parte pentru noi, o parte le aducem ca jertfe Domnului. Religiozitate, salvăm aparențele. De ce să las pe altul să-mi ia împărăția și moștenirea familiei mele? De ce să nu mâncăm din pomul cunoștinței binelui și răului? De ce să nu profit de faptul că tatăl meu e bătrân și așa pot să-l păcălesc să-mi dea mie cele mai bune și mai mari binecuvântări? De ce să nu mă bucur de privilegiul de a fi rege și să iau orice femeie din regat doar pentru că îmi place de ea? De ce să merg eu la Ninive? Să meargă altul? Mai ales că dacă merg, oamenii aia răi o să scape. Și lista cu de-ceuri e infinită. Firea umană caută neobosit de la naștere până la moarte răspunsul la întrebarea asta. Suntem într-o căutare obsedantă a unui răspuns. Nu putem concepe să trăim fără să cunoaștem motivele pentru care se întâmplă sau ni se întâmplă tot. Pur și simplu nu putem trăi cu goluri în cunoaștere, mai ales acele goluri care să ne justifice deciziile și prioritățile. Dumnezeu, un Dumnezeu care este Tatăl nostru, nu e un Dumnezeu ilogic sau al dezordinii. Și unul dintre cele mai importante de-ceuri la care ar trebui să ne răspundem mereu, toată viața, este de ce cred ceea ce cred. E o întrebare fundamentală pentru orice credincios, ca să putem da întotdeauna socoteală pentru nădejdea care este în noi, cum spune apostolul în 1 Petru 3:15. Dar Dumnezeu nu e un Dumnezeu al dezordinii, dimpotrivă, este un Dumnezeu al ordinii. Ține toate lucrurile în control. Și asta trebuie să înțelegem, că Dumnezeu este singurul în control absolut. Iar ascultarea este să înțelegem că Dumnezeu este în controlul vieții mele și în controlul vieții tale. Că atunci când nu avem răspunsuri pentru toate situațiile din viața noastră, El știe răspunsurile. Și că ascultarea de El înseamnă să credem că prin Domnul Isus ne-a dat viață veșnică. Că despărțiți de El nu putem face nimic. Că orice se întâmplă, El e în controlul vieții tale. Că pentru El ascultarea este mai importantă decât închinarea. Că vrea să ne dea un viitor și o nădejde. Că El este cu noi în toate zilele până la sfârșitul vremurilor. Și aș vrea să ne ridicăm. Pentru că vrem să înțelegem că Domnul nostru este Cel care așteaptă din partea noastră să venim cu sinceritate. Sinceritatea este opusul autoamăgirii. Atunci când ești sincer, recunoști care este poziția ta înaintea lui Dumnezeu. Sinceritatea este cea care îți dă libertate în fața Lui. Sinceritatea este cea care te face să spui: da, Doamne, am greșit și îmi pare rău pentru asta, dar vreau să recunosc asta de fiecare dată. De fiecare dată vreau să fiu conștient de faptul că despărțit de Tine nu pot să fac nimic, Doamne. Pentru că Tu ești Cel care îmi conduci viața.
Tu ești Cel care îmi dai sens, Tu ești Cel care îmi dai nădejde, Tu ești Cel care îmi dai putere să merg în fiecare zi mai departe. Doamne, stăm înaintea Ta și îți mulțumim că astăzi ne vorbești, Doamne, despre ascultare în mod deosebit, Doamne. Vrem să transformi inimile noastre ca să ascultăm mereu de vocea Ta, Doamne. Să ascultăm mereu voia Ta, Doamne, și atunci când suntem tentați să punem de la noi, atunci când suntem tentați să aducem îmbunătățiri planului Tău, Doamne, te rog frumos să ne corectezi cu dragoste, Doamne, să ne faci inimile sensibile la vocea Ta, la voia Ta, Doamne, pentru că vrem să fim ancorați în Tine mereu, pentru că despărțiți de Tine, Doamne, nu putem și nici nu vrem să facem nimic, Doamne. În numele Domnului Iisus îți spunem că Te iubim, că ne abandonăm în mâna Ta, că suntem ai Tăi pentru totdeauna. Amin.